Ce te prieten, care vin și eu din nou. De data asta cu un video scurt. Scumpul meu laptop va pleca spre Brăila, l-a reparat. Domnul care trebuia să vină n-a mai venit. Se pare că nu știu ce s-a întâmplat cu el, n-a mai venit. Așa că îl ducem la altcineva care se pricepe tot așa la MacBook-uri. Către Brăila, l-a reparat. Sper că o să funcționeze. Sper că o să reușească domnul să-l facă. Credeți-mă că stau un pic cu inima îndoită. Din ce cauză? Pentru că o să-l punem la poștă. Și cei de la poștă cam nu se poartă frumos cu coletele. Nu se cam poartă frumos cu virgulă coletele. Le cam trântești. O să scriu pe el că e fragil. Și sper să ajung de-a întregul. Adică fără lovituri prea mari. Fără să mai fie spart ecranul față de cum e. Și în rest sper să fie bine. Pentru că mi-e greu fără el. E una când faci pe telefon și una când stai pe laptop. Așa că să vedem ce iese. Vă anunț în momentul în care va veni reparat. O să țin mereu legătura cu domnul ca să văd exact ce și cum va fi. Dacă a ajuns în stare perfectă, a zis domnul că o să-mi facă poze. Mai mult video ăsta îl fac ca să am eu o dovadă oarecum în cazul în care se trezește careva și ia vreo ceva. Bine că mare lucru n-ar ce să ia decât tastatura, ca să fiu sigur că va fi totul bine. Până la un viitor videoclip, ne mai auzim. Like, share, comment.